Tomorrow morning, tens of thousands of working sites and office buildings will be open for business across the country. A few million cars will be moving across the streets. And hundreds of thousands of people will wake up in the morning and go to work. Tomorrow afternoon, one integrated network of tens of thousands of devices from banks, pharmacies, gas stations, malls, or retail stores will be connected live, generating powerful analytics that provide us useful data in order to optimize everything from core facilities maintenance to energy management, fleet management, and more. Tomorrow night, the IoT technology that helps create a digital infrastructure able to receive and translate millions of signals from thousands of sensors and equipment will help us monitor, share, and record real-time events in several control rooms all over the country for everyone's safety and comfort. Global Technical Group is redesigning tomorrow by helping citizens to live in a safer and more comfortable environment, benefiting from quicker and more efficient everyday services, all together with a lower environmental impact. Global Technical Group, challenging the next tomorrow. Digital transformation changes the way we do business. With an unmatched digital portfolio, we unlock the potential that is currently beyond reach. Unleashing new possibilities for our customers. Siemens, ingenuity for life. Poate vă mai amintiți de scandalul apărut în presa națională când în 13 februarie 2020 poliția a descins în Brașov dimineața de vreme la o adresă greșită sperind familia care încă dormea. Conform studiului realizat de Serviciul de Telecomunicații Speciale, în medie, la fiecare intervenție a serviciului 112 se întârzie cu 75 de secunde din cauza lipsei adreselor poștale poziționate corect pe hartă. Aceste secunde pierdute într-un an însumează 3450 de zile, adică aproape 10 ani de întârziere. Pagubele economice generate de neactualizarea adreselor poștale în sistemul de urgență depășesc anual 1 miliard de lei. Dar pe lângă aceste cifre seci, lipsa evidenței corecte a adreselor poștale poate avea consecințe mult mai grave, când fiecare minut poate valora o viață, poate chiar viața dumneavoastră sau a celor dragi. Mă numesc Kusalik Iujev, sunt antreprenor și de peste 20 de ani mă ocup cu cartografierea adreselor poștale. În acest timp am dezvoltat o bază de date unică cu toate adresele, blocurile, scările și chiar și numerele de apartamente din mediul urban din România. Am servit cu adresele poștale companiile de telecomunicații, giganții industriei de navigație GPS, firmele de poștă, curierat și taxi. Am văzut cum afectează lipsa adreselor poștale și alte servicii naționale. Directorul IT al unei firme de telecomunicații mi-a spus că nu își pot dezvolta infrastructura pentru că din lipsa adreselor poștale nu au putut organiza adresarea și cartografierea gospodăriilor. Astfel, accesul la internet în acele comune a rămas în continuare lentă, iar accesul la informații digitale în școli și instituții a rămas în continuare precar. Directorul general al unei companii naționale de servicii poștale mi-a spus că a trebuit să-și anuleze servicii în mai multe localități rurale pentru că nu exista numerotarea caselor cu adrese. Sunt sate în România unde nu există deloc adresele poștale sau sunt afișate doar pe 5% dintre imobile. Am întâlnit chiar și municipii mari care au sub 35% din indicatoarele de adrese poștale afișate pe imobile. Cum să ajungă salvarea, poliția sau curierul la destinația corectă dacă nu se vede unde este adresa respectivă? Urmărind directivele Inspire din Uniunea Europeană, România a adoptat în 2016, prin hotărârea Guvernului numărul 777, realizarea Registrului Electronic Național al Nomenclatorilor Stradale, pe scurt RENS. Această hotărâre de guvern face obligatorie realizarea evidenței electronice a adreselor poștale în toate primăriile din țară. Din 2019, Micromapper s-a alăturat primăriilor pentru a contribui la acest proiect național și de a rezolva problema adreselor poștale.
Până acum am ajutat peste 40 de primării cu standardizarea și evidența electronică a adreselor poștale într-o hartă GIS și încărcarea datelor în platforma RENS. Suntem lideri de piață în implementarea RENS în România. Avem experiență cu ce probleme se confruntă primăriile și pentru a veni în ajutorul lor le oferim cât mai multe beneficii suplimentare. Lucrăm direct cu Serviciul de Telecomunicații Speciale pentru livrarea datelor GIS și pentru Serviciul Național de Urgență 112. Implementați acum RENS în primăria dumneavoastră pentru că aceste date vor fi cerute și folosite la recensământul populației și locuințelor din 2021. Contactați-ne acum pentru a vă îndeplini obligațiile legale, a crește rapiditatea intervențiilor de urgență și digitizarea serviciilor geospațiale din primăria dumneavoastră.